Polițiștii de la rutieră i-au făcut semnal de oprire șoferului în comuna Dâmbovițeană Băleni. Acesta nu a oprit și a demarat în trombă. Pe urmele lui au pornit și polițiștii. Oamenii legii au găsit mașina abandonată pe un câmp din comuna Cornățelu. Polițiștii care au fost acolo au constatat că sunt urme care au plecat din fața mașinii, pe lângă liziera aia, care a dus în izlaz și s-a pierdut urma în iarbă. Să fi fost beat șoferul, de ce să fi fugit? Fără permis? Dom'le, am înțeles de la echipajul de poliție de la Titu că șoferul, mașina, era urmărită de la Târgoviște și l-a pierdut aici, în comună. Motivul fiind? Nu știm, nu, păi nu ne-au relatat nouă ce... Din și prove că știau, dar noi am fost simpli observatori. Ați mai văzut mașina pe aici? Nu, nu, nu. Prima dată. E un BMW care cu număr parcă de Ilfo, de Ilfo, dar nu l-am reținut. Bănuiesc că e un tip care a fugit de poliție, probabil alcool sau mașina în neregulă, sau droguri, arme, poate să fie orice. Sau pur și simplu n-avea carnet de conducere, nu știu. Am auzit un zgomot de o mașină trecând în viteză. Zic, băi, trebuie să fie vreun camion sau o autocamionetă. Nu bănuiam că e poliția. Și după aia mi-a spus soția că domnul a fost mașina de poliție, a trecut în viteză și atunci m-am dus la camere, că am camere. Și când am derulat imaginile, am văzut mașina de poliție, dar ne trecând nimic în față. După ea a mai trecut un Logan albastru. După câteva ore de căutări, fugarul a fost prins în localitatea Comișani. Avea în buzunar și cheia autoturismului pe care l-a abandonat pe câmp. Este vorba despre un tânăr de 24 de ani din Buzău care locuia fără forme legale în Comișani. Acesta a fost dus la sediul poliției pentru audieri. Ce s-a întâmplat? Din ce cauză v-ați lăsat mașina pe câmp? Aveți permisul valabil? Aveți permis de conducere? Mai erați cu cineva în mașină? De ce v-au reținut polițiștii? Polițiștii au constatat că tânărul avea permisul de conducere anulat. Acum i-au întocmit un dosar penal pentru conducere fără permis și este cercetat penal în stare de libertate.